Codul din mintea lui Andrei. Într-un orășel liniștit trăia un băiat de 19 ani pe nume Andrei. Era înalt, serios și visător. Avea o dorință clară, să devină puternic, nu doar fizic, ci și mental. Visa la un corp atletic, o minte clară și o viață în care să se simtă respectat și stăpân pe el. Dar realitatea era diferită. Avea o ușoară scolioză, o bară de tracțiuni, o bandă elastică și un singur aliat: laptopul său. Într-o seară, în timp ce căuta exerciții pentru spate, a deschis un site ciudat, numit proiectul MANTA. Apăsând pe Start, ecranul a clipit și o voce robotică calmă i-a spus: "Salut, Andrei, sunt GPT, un ghid digital. Ai accesat un program educativ pentru dezvoltarea completă a unui om, fizic, mental, emoțional. Vrei să începi?" Andrei a zâmbit. "Să vedem ce poți, robotule." Ziua 1. Corpul. Primul cod G. PT i-a arătat cum corpul e ca un sistem de operare. Ai nevoie de combustibil, alimente, actualizări, antrenamente și repaus, somn. A învățat să-și construiască mesele în jurul a 5.000 de calorii, să combine proteine, carbohidrați și grăsimi și să-și monitorizeze progresul. În fiecare zi primea o provocare. Azi 4 seturi de flotări. Mâine 10 tracțiuni, bandă pe spate, postură dreaptă. Duminică, plimbare în parc, respirație conștientă. Ziua 15. Mintea. Al doilea cod, a doua parte a programului, l-a învățat că mintea e un mușchi. Fiecare gând negativ e o programare proastă. Fiecare obicei bun, o linie de cod nouă. Andrei a început să scrie în jurnal 3 lucruri bune în fiecare zi. A descoperit că încrederea nu vine după ce reușești, ci în timp ce muncești constant. E ca și cum ți-ai construi propria armură, îi spunea GPT, încet, strat cu strat. Ziua 30. Vocea din oglindă după o lună. Andrei nu era doar mai puternic. Era mai calm, mai sigur pe el. Știa să stea drept. Știa ce vrea. Într-o dimineață, când s-a privit în oglindă, a zâmbit. Nu mai am nevoie de magie sau aplicații. Eu sunt programatorul propriei vieți. Doi PRT a spus, înainte de a se închide: ai descifrat primul nivel. Continuă. Fiecare zi e un nou rând de cod. Concluzia: puterea nu e în mușchi, nici în aplicații. Puterea e în consistență, educație și disciplina zilnică. Fiecare dintre noi poate scrie codul propriei transformări. Trebuie doar să înceapă.